Mihai I-ul, prin grația lui Dumnezeu și voința națională, rege al României, la toți de față și viitor sănătate. Asupra raportului ministrului nostru de justiție, am decretat și decretăm. Articolul 1. Comutăm în muncă silnică pe viață pedeapsa cu moartea la care Constantin Pantazi, Radu Leca și Eugen Cristescu au fost condamnați prin sentința din 20 mai 1946 a Tribunalului Poporului, dată în București la 1 iunie 1946. Ministru al Justiției, Lucrețiu Pătrășcanu. Tensiune! Toi! Dumnezeu să te ierte și să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să te ierte, să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să te ierte, să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Părinte, iartă-mă. Nu merit să primesc Sfânta Împărtășanie. Ei trebuie să mă ierte, pentru că mor din cauza mea. Dumnezeu să vă ierte, domnule mareșal. Atențiune! Stai! La dreaptă! Având în vedere ordinul 53.875 din 1 iunie 1946 al domnului ministru Lucrețiu Pătrășcanu, prin care ni se face cunoscut că majestatea sa regele a respins cererile de grațiere făcute de Ion Antonescu, Mihai Antonescu, Constantin Vasiliu și Gheorghe Alexeanu, condamnați la moarte prin hotărârea din 17 mai 1946 a Tribunalului Poporului, ne ordonă să ne conformăm normelor din regulament în executarea pedepsei cu moartea. Conform articolului 18, regulamentul 12-1942, ar trebui să vă legăm la ochi și de stâlp. Aveți ceva de spus? Aș dori să fiu legat la ochi cu propriul meu fular. Noastră? Nu. Noastră? Nu. Thank you.
Dacă aș fi fost învingător, aș fi avut statui în fiecare oraș al României. Cer să fiu condamnat la moarte și refuz dinainte orice grățiere. În felul acesta voi fi sigur că voi muri pe pământul patriei.